manifestări populare din București, considerând aceasta ca o mișcarea a început din acolo unde e gol. Acolo, în colțul în spate. Ceea ce ei n-au filmat. Zgomotul s-a auzit, da. Ați înțeles? Deci, vedeți colțul de stânga acum. N-ați văzut că s-audea zgomot și era liniște. Colțul de stânga este gol. Acolo e, da. Dați înapoi. Dați înapoi. Deci și în spate, și în spate e lume și în față. Cei care sunt pe lângă bibliotecă sunt deja în mișcare. Exact. Da, dați înapoi în direct. Dați înapoi în direct și după aia dați cu încetinitorul mișcarea care a început acolo. Dați înapoi. Dați înapoi imaginile pe derulare să le vedem și după aceea dați-le cu încetinitorul când începe. Nu, mai în spate. De la început, de când începe mișcarea și zgomotul. Mai înapoi. Dați-mă pe mine că sunt frumos când derulați. Așa, uite ce... Deci vreau să dați imaginile din momentul de la început și dați-le cu încetinitorul de când începe mișcarea în piață și zgomotul acela. Lăsați... Sonorul se aude dacă dați cu încetinitorul? Nu. Se aude un huret. Bine, dați-le la viteză normală. Dați încet. Ați ajuns la capăt cu banda? Hai că e greu cu tehnica asta până o stăpânim, până începe ea să ne stăpânească. Mai ales că noi nu suntem la procesul etapei aici. Sau la recursul etapei. Să dăm imagini. Gata? Bun, dați drum. Dați mai tare. Da. Nu, e stop cadru. Mai tare. Da, și eu mulțumesc foarte mult. Mai vomită, bă, nu pot acum, mai târziu. 5-16, recepție. Vedeți, e liniște, completă. Pe strada Izvorul Mureșului la o grădiniță, arde în curs, de acolo arde niște butoaie, au dat copiii foc. Strada Mureșului, cam pe unde se dă un pumă, de reper mai ca lume. manifestări populare din Încă e lumea în vânt. Acum nu se vede. Uitați. aceasta Acum e zgomotul. Da, dar imaginea nu arată loc. Sigur. Dar e în altă parte țipă. Aici, undeva am spus eu. Undeva am spus eu. Cert este Acum, pentru că acum. telespectatorii au putut să vadă suprapuse, opriți sonorul. Au putut să vadă imaginile suprapuse între ce am dat acum o săptămână, în care erau imagini cu Nicolae Ceaușescu la balcon, speriat, Elena Ceaușescu la fel, speriată, disperată, bătând cu ceva în cele două microfoane. Și după aceea imaginea era arătată câteva minute în șir pe un perete. Uitați ce se întâmpla de fapt în piață. După care, la reluarea meetingului, părea că nimic nu s-a întâmplat. Erau niște imagini montate. Erau niște imagini montate. Numai ăștia din față. Erau niște imagini montate cu cei care erau în față. De fapt, după devălmășia care a avut loc, și o să vedeți la reluarea meetingului, de fapt, ce mai era în piață. Bun, lucrurile sunt, ce să vă spun, sunt destul de greu de greu, ca imagine, e foarte greu de pus la cap, însă e clar, a început meeting-ul, un meeting pe care l-a vrut Ceaușescu pentru a le arăta el celor de la Timișoara, pentru a le da o lecție. A fost un meeting bâlbâit, de la organizarea lui, de la venirea oamenilor care trebuiau să participe la meeting. Unii au fost aduși de vreme, la 6 dimineața, au fost întorși, au stat pe străzi până aproape de ora 12. De noapte. A început meeting-ul, au vorbit cei dinaintea lui Ceaușescu. Și care au vorbit prost și au enervat lumea. Da, a venit cuvântul lui Nicolae Ceaușescu la foarte puțin timp după începerea cuvântării lui Nicolae Ceaușescu. Circa 4 minute, 3 minute. Au fost aruncate petardele, după care a început zgomotul asuzitor, i-am spus noi, vuietul, de vălmășia din piață,Ărmălaia, oamenii speriați, fugind într-o parte și în alta și, practic, foarte mulți, cum e și cazul domnului Petrescu, dintre cei care au participat la meeting au rămas pe străzi și au protestat. Începea Revoluția Română la București. Da, în ordine eu aș spune așa, deci intrarea grupului acela de 40-50 de inși
petarda 1, petarda 2, una de la Cina, una din coace spre biserică, după care ăștia care veneau au creat panica din spate și a început vuietul. E adevărat, Deci e asta și ordine. grupul mâine sunt, Grupul, vă spun, a avut importanța lui. da, Sunt, în primul rând că a spart cordoanele de scutier. nu mai avem timp, vă mulțumesc foarte mult. Tot în opriți imaginea, tot în jurnalul de național de mâine, nu, de mâine